Vreau să vă arăt astăzi cum se fac cireșele. Așa fel. Avem nevoie de 4 elastice roșii și 2 verzi. Și să începem. Facem acesta elastic, luăm un elastic roșu și învârtim de 3 ori cu croșetă. Luăm 3 elastice roșii și tragem. Tragem aceste roșii. Așa. Așa. Și luăm un elastic verde și punem așa, în așa fel. Și așa fel. Elasticele din urmă punem așa. Facem un nod acum. Așa. Și ne facem de dea o cireașă. Facem a doua cireașă. Învârtim de 3 ori. Nu elastic roșu, învârtim de 3 ori. Luăm 3 elastice roșii și tragem la 3 elastice roșii și acestea trebuie să le tragem peste acestea, peste croșetă. Așa fel să fie. Și tragem așa. Luăm elasticul verde și tragem tot ce e pe croșetă. Și această genunchi pe croșetă facem o altă acum. Așa. Acum luăm cireșelea. Nu facem așa. Băgăm în cealaltă. Așa fel să fie. Și pe aceasta băgăm în aceasta. Și facem nodul. Și mi s-a primit cireșelele. Așa. Bine, abonați-vă la canalul meu și dați un like. Hei, la revedere!